Asta mi se pare cel mai greu. Mi se pare important să-i încurajăm și să nu minimizăm efortul lor, pentru că majoritatea se chinuie. La nivelul fiecăruia, dar se chinuie. Trec de confort, li greu, nu mai pot respira, se sperie. Deosebire de alte curse de copii unde e podium clasic ca la orice altă categorie, aici premiem toți copiii, fiindcă ideea e să-i motivezi să se dea cu bicicleta și după aia luat un serios cum îl fac ei și ei sunt foarte conștienți de ce poziție au obținut. Copiii au presiunea lor proprie și personală, unii cred că au și presiunea părinților, dar în principiu au lupta lor, au filmul lor și problema este la final să vezi dacă și-au îndeplinit scopul sau trebuie să-i consolezi. Da, faptul că îi premiezi pe toți și sui pe podium, cred că asta dă o aromă aparte happening-ului în general. Plus că stau toți pe podiumul ăla cu fundalul ăla, cu făcărașii, încă cu haina de iarnă play. Noi eram așa, mai flower power, ne dăm, știm, nu știm, avem tupeu. Dar ei foarte, bravo Ana, ei sunt foarte îndrumați și atunci mi se pare că deși vitezele și chestiile tehnice care le fac mult mai în control. Ei știu să meargă în control, în rest, dacă merită sau nu să fii sportiv de performanță, dar merită să știi cum e un program al unui sportiv de performanță. Păi îi văd pe copiii ăia cum încearcă să fie primii la start, chiar dacă le-ai zis, bă, nu vă dați scoate, nu fiți atenți, nu știu ce. Totuși filmul se rupe în momentul în care ai auzit start și tu ești în competiție și tu devii altă persoană. De fapt, și aia e valabil și pentru ea la campionatul mondial și e valabil și pentru copiii de la U7 de azi de la Avril. Îi ajută să știe că atunci când crezi că nu mai poți un pic. Să știi că dacă ți-e greu nu înseamnă că s-o terminat nimica, să știi că deși nu mai ai aer pe urcare, respiri de 3 ori și te odihnești după și asta o să le ajute și când învață și când trebuie să termine un proiect și când nu-și pierd răbdarea sau nu renunță când e prima oară greu. E un exemplu pentru multe localități și multe primării, municipalități din România, fiindcă a înțeles importanța unui eveniment cum e Triada, care e un eveniment mare dintr-un sector de nișă, dar aduce niște oameni încoace și cu siguranță localnicii sunt recunoscători pentru că se întâmplă tot bazul ăsta aici la început de primăvară și vezi că vin la concurs, se uită, râd, se bucură și alături de competitori. Aș vrea să se uite mai multe localități, puțin în ograda Avrigului, și că ce fac ăștia acolo? Hai să încercăm și noi să susținem un sport de nișă, poate că e mountain biking, poate că e altceva, dar cu siguranță niște bune practici aici și niște exemple la care se pot uita și alții.